Bună seara și bine ați venit la evenimentul nostru din această seară. Editura Sofia vă propune astăzi un nou volum semnat de Constantin Virgil Gheorghiu, personalitate de anvergură mondială, diplomat interbelic, jurnalist, poet, romancier și preot ortodox român, Poporul nemuritorilor, un elogiu adus strămoșilor poporului nostru, dacii. Ce l-a determinat pe Virgil Gheorghiu să scrie această carte, să abordeze acest subiect? Autorul mărturisește la pagina 83 următoarele și o să vă rog să îmi permiteți să vă citez. Tot ceea ce compune viața poporului meu face parte din viața mea. Tot ceea ce face parte din istoria dacilor este parte integrantă din persoana mea. Dacii au fost primii locuitori ai patriei mele. Dacii sunt cei ce au descoperit amplasamentele pe care s-au construit orașele și satele românilor, inclusiv satul meu natal. Dacii au săpat puțuri de unde românii își scot apă. Ei au descoperit izvoarele satului meu. Ei au așezat satul meu pe malurile unui râu. Apa râului care scaldă satul meu e limpede ca lacrima. Dacii au așezat casele pe versantul de sud ale unei coline, astfel încât toate casele satului, casa mea natală, să fie la adăpost de vântul tăios care aproape întreg anul suflă dinspre răsărit, dinspre Siberia, ca ferestrele să aibă fața spre răsărit și soarele să pătrundă în casa mea și în toate casele generațiilor viitoare. Iată ceea ce au realizat dacii în intenția mea și iată pentru ce ei fac parte din trecutul vieții mele și parte integrantă din viața mea. Dar mai multe despre autor și despre volumul prezentat astăzi vom vorbi cu invitații noștri, domnul Marius Stan, teolog și doctor în filologie, și domnul Gheorghiță Ciociui, traducătorul cărții. Bună seara și bine ați venit la librăria noastră. Fragmentul pe care tocmai l-am citat este unul dintre mesajele acestei cărți, care pe mine m-a impresionat foarte mult. Pe noastră, domnul Stan, ce mesaj v-a impresionat mai mult? Mesajul care m-a impresionat pe mine cel mai mult este unul foarte frumos formulat, chiar la începutul cărții. Propriul popor este pentru om o prelungire a cărnii a ființei sale. A-ți pierde poporul echivalează astfel că a-ți pierde ochii, mâinile, rațiunea ori umbra. Această pierdere, odată desăvârșită, e cu neputință să mai trăiești demn. Și pentru că eu, ca orice om, nu pot să trăiesc lipsit de demnitate, îmi caut cu disperare poporul. Îmi caut cu disperare poporul. De aici pornește autorul în a vorbi despre ceea ce înțelege el, că înseamnă în modul cel mai subtil noțiunea de popor și de patrie. Poate că lucrurile acestea par perimate astăzi, însă ele trebuie înțelese, mai ales în prisma faptului că Virgil Gheorghiu este unul dintre autorii care au creat în exil. De aceea, cartea este, într-un fel, încercarea cu disperare de a își găsi, într-un fel sau altul, așa cum mărturisește aici, patria. Cât de important este pentru un om care trăiește în țara lui, patria, dar cât de important este pentru un om care trăiește în exil lucrul acesta. Tema cărții este, într-un mod surprinzător pornind de aici, poporul dac. Și spun surprinzător pentru că poporul dac este vizat tocmai în drumul acesta de a-și descoperi patria. Așa cum am început și cu citatul pe care l-am auzit mai înainte, într-un fel sau altul, Virgil Gheorghiu face un exercițiu stilistic în care
încearcă să suprapună câteva straturi și nu sunt puține. Mi-e teamă că putem să vorbim foarte mult despre această carte, încercând să arătăm subtilitățile ei și vom tot desface foarte mult mesajele suprapuse și din ce în ce mai profunde ale ei. Ceea ce este surprinzător din perspectiva, știu eu, al celui care lecturează, este faptul că cartea nu este neapărat într-o formulă științifică așa cum ne așteptăm, într-un limbaj științific. Virgil Gheorghiu găsește o formulă foarte originală ca să vorbească despre daci. Și anume, el își propune să se apropie într-un mod personal, pe care îl mărturisește. Lucru care nu este admis în mod firesc atunci când este vorba de știință. Știința trebuie să fie impersonală, să folosească termeni specifici, de jargon, discursul trebuie să fie cât mai precis, se vizează adevărul, toate lucrurile astea sunt ultra cunoscute de către noi. Virgil Gheorghiu începe prin a spune: îmi caut cu disperare poporul. Și el își asumă această formulă în care el pășește în spațiul acesta al științei cu propria identitate. Asemenea unui narator care caută în rapții pe care îl ai lângă tine și care te îndrumă. Iar apoi, Virgil Gheorghiu, într-o mișcare aproape ritualică, constantă și foarte frumoasă, aș zice chiar grațioasă, se apropie de fiecare mărturie arheologică, de fiecare citat unde găsește mărturii despre daci și despre cei cu care au intrat în contact și vorbește și analizează și revede acele citate și citează din cei mai importanți cronicari ai vremii, cei care au adus primele mărturii despre poporul dac. Dar spuneam că Virgil Gheorghiu vine totuși cu o formulă hibridă, adică el intră din perspectiva unui creatorului, cel care creează atmosferă, pentru că poate puțini mai știu dacă Virgil Gheorghiu este un mare creator de literatură, este un romancier. Iar lucrul acesta se vede, el și-l asumă. El nu se dezice de acel om din el absolut deloc. Vine acolo, în spațiul acesta și spune: eu îmi caut poporul, dar eu sunt eu aici. Formula aceasta hibridă pe care o propune Virgil Gheorghiu este foarte benefică, zic eu, mai ales prin faptul că ne este greu să citim un tratat de istorie foarte riguros, în care se succede citatele și analizele și mărturiile și de multe ori ne simțim inundați. Dacă nu suntem foarte preocupați și foarte familiarizați cu lucrurile acestea, ne este greu să lecturăm până la sfârșit. Însă, Virgil Gheorghiu vine cu grație. El se atinge de fiecare lucru, iar apoi îl ia frumos, sistematic și încearcă să extragă de acolo cu tot felul de tehnici foarte interesante, zic eu, ceea ce este foarte vizibil întâi, iar apoi le asociază, fără să facă asocieri de interpretare foarte îndrăznețe din punct de vedere al cercetătorului. Adică el doar sugerează, el doar alătură niște imagini, el doar accentuează profilul sau trăsăturile unui moment sau profilul unui personaj istoric, aduce o altă lumină asupra unui citat, alăturând de un alt citat. Iar după aceea, ca lucrurile să fie mai clare, uneori le spune pe nume. Dar niciodată, absolut niciodată, pe parcursul lecturării acestei cărți, nu am simțit că el depășește, într-un fel sau altul, cadrul acela de respect față de ceea ce înseamnă știința istoriei. Ceea ce mă face efectiv să fiu
de-a dreptul admirativ la adresa lui, pentru că formula aceasta accesibilă pe care o găsește Virgil Gheorghiu este foarte benefică pentru accesul pe care l-ar putea avea spre toate aceste lucruri și al copiilor. Și o carte care ajunge la asemenea profunzime și care poate fi citită și la o vârstă mai fragedă, mi se pare foarte mare calitate. Cred că ne lipsește această formulă și în alte domenii. Creștinii însă au mai făcut treaba aceasta, de aceea catehismele, de obicei, ele au această formulă, în care se încearcă aducerea în prim plan al unor subtilități teologice într-o formulă cât mai simplă, cât mai explicită pentru cei care caută. De aceea, Virgil Gheorghiu, într-un fel, împrumută acest ton. Și o face, cum am spus, foarte frumos. Și am să aduc spre exemplificare unul dintre citate, pentru că nu vreau să mă întind foarte mult. Sunt foarte multe lucruri de spus. Unul dintre citate care m-a surprins și prin frumusețe și prin felul în care arată niște subtilități. Încercând să arate care este atitudinea și locul poporului dac în rândul celorlalte popoare între care își ducea existența, le arată pe celelalte cu obiceiurile lor, citând din diferiți autori, din diferiți cronicari, din diferiți oameni de știință care fac această analiză, iar după aceea îi pune alăturea în felul următor. Dromihete, regele dacilor, a distrus armata macedoneană și l-a făcut prizonier pe Agatocle, fiul lui Lisimach. Diodor din Sicilia este limpede. Dacii nu procedau cu prizonierii lor precum contemporanii acestora. Nu i-au tăiat mâinile și nu l-au strangulat, așa cum făceau romanii. Nu l-au pus la fiert într-un cazan, nu l-au jupuit, nici nu și-au ornat șeile cailor cu pielea sa. Nu l-au decapitat și nu i-au plimbat capul în vârful unei lănci, așa cum au făcut celții cu capul regelui Ptolemeu Fulgerul. Dacii au prins prizonierul pe acest tânăr prinț, au trimis prizonierul pe acest tânăr prinț la tatăl său, așa cum ar trimite cineva la tatăl său pe un tânăr care a făcut o faptă murdară. Căci acțiunea prințului macedonean era de-a dreptul o murdărie. El pătrunsese în țara dacilor, care nu-i făcuseră niciun rău pentru a jefui. Nu doar atât, dacii au trimis lui Lisimach pe fiul său, nu doar în bunăstare, ci și cu cadouri, așa cum se cuvine unui mare rege. Căci, neținând seama de atacul nedrept împotriva Daciei, Lisimach era un mare rege. El era succesorul lui Alexandru Macedon. Era cea mai mică dintre politețuri. Să trimiți cadouri în același timp cu fiul era un semn de atenție. Era în plus un act cugetat, căci dacii nu acționau după impulsurile ori după instinctele lor. Cu alte cuvinte, toată această înșiruire a faptelor pe care le făceau celelalte popoare, înșirate și spuse așa foarte frumos în ordine, arată foarte clar atitudinea frumoasă și foarte deosebită, aproape șocantă a dacilor. Cele două sunt puse în antiteză și toată cartea are formule de genul acesta, special puse, cu multă măestrie, astfel încât să arate ceva ce nu se întâmplă în mod obișnuit în tratatele despre daci. Iar pentru asta eu îi sunt recunoscător. Tocmai el, la un moment dat, mărturisește în carte că s-a dus la prietenul lui Emil Cioran să-i spună că tocmai
numai ce a fost refuzat în publicarea cărții. Și, într-un fel, Cioran îi spune foarte simplu că pe oamenii de acolo nu îi interesează despre daci. De ce nu îi interesează despre daci? Pentru că, într-un fel sau altul, nu se simt interesați de părinții altora. Și foarte frumos citează acolo Virgil Gheorghiu, unul dintre oamenii de știință, care spune într-un mod foarte firesc că atunci când nu vorbești despre poporul tău sau despre înaintașii tăi, vorbești cumva de la distanță și lucrul acesta nu îți avantajează studiul. Deci, într-un fel, Virgil Gheorghiu spune: îmi caut cu disperarea patria, pentru că patria mea se află undeva în apropierea acestei culturi care stă la fundamentul celei în care trăiesc, așa cum a arătat citatul de la început. Însă, ceea ce am încercat acum să creionez prin acest citat nu este decât un strat pe care îl arată Virgil Gheorghiu. Celălalt strat, sau un alt strat, ar putea fi acela al exilului. Pentru că dacii sunt prezentați de el, într-un fel, se sugerează că ei sunt, într-un fel, exilați. De aici și titlul. Exilul dacilor, da, este prin faptul că ei nu se simt din lumea aceasta. Oare de unde cunoaștem noi formula asta? Nu seamănă atât de mult ceea ce vrea să ne sugereze Virgil Gheorghiu, care este un creștin autentic, a dovedit-o. Este creștin, e profund creștin. Și lucrul acesta l-a arătat chiar și Dumitru Stăniloae atunci când spunea despre poporul român. Nu știu, poate, unii spun că exagerează, deși eu sunt de acord cu el, că poporul român s-a născut creștin. Adică procesul de formare a poporului român coincide cu procesul de încreștinare al lui. Cele două se suprapun, într-un fel. Virgil Gheorghiu vrea să spună mai mult decât atât. Că dacii deja se simțeau asemenea creștinilor străini în lumea aceasta. Și ei erau nemuritori. Românilor sau dacilor le-a fost ușor, sau urmașii dacilor, le-a fost ușor să primească creștinismul în contextul acesta. Celelalte straturi vă las pe dumneavoastră să le descoperiți, însă lecturând, bineînțeles, cartea, care este, v-am spus, scrisă într-o formulă originală, autentică. Însă, mai întâi aș vrea să vă spun puțin despre felul în care Virgil Gheorghiu, prin intermediul acestei cărți, alătură două aspecte foarte interesante, după părerea mea, și care ar putea avea mai multe consecințe benefice în studiile care vor mai putea apărea și care s-ar putea sprijini și pe această subtilitate pe care o scoate în evidență Virgil Gheorghiu, și anume faptul că, într-un fel sau altul, civilizația românească ar trebui să fie mai mult studiată din perspectiva aceasta, din punct de vedere antropologic. Și tot citind la carte, sistematic îmi venea în minte chipul sau profilul unui anumit român, pe care nu ne-am obișnuit să-l vedem așa. Este un român, probabil cel mai cunoscut român în lume, care, deși s-a remarcat ca fiind un mare artist plastic, deși este considerat întemeitorul școlii moderniste în lume, el a venit cu chipul țăranului. Și în chip cu totul interesant, mi se pare, că Masa tăcerii a lui Constantin Brâncuș aduce, de ce nu, cu o masă dacică. Într-un fel, Constantin Brâncuș este acel țăran care vine pe undeva din timpuri și care, cu toată prospețimea profilului său de artist plastic care vine cu un nou suflu în arta modernă și chiar întemeitorul școlii moderniste,
el rămâne un țăran și și-a asumat până la sfârșit atât de mult acest rol, încât el, în mod sistematic, a refuzat să fie un foarte bun vorbitor de limbă franceză, deși trăia în Franța. Și s-a vorbit foarte mult despre țărănia lui Brâncuș. Cred că o asociere se poate face. De ce l-am adus în prim plan pe Brâncuș? Tocmai pentru că mie mi-a sugerat profilul acesta, prin profilul dacilor pe care îl face Virgil Gheorghiu. Ceea ce arată că acest substrat, și aici am vrut să ajung, acest substrat al poporului român, care se regăsește atât de mult în viața dacilor și în profunzimile acestei culturi antice, este încă foarte frumos insinuată în profilul poporului român. Și încă are resurse, foarte multe resurse, după părerea mea. Cred că aceste resurse se așteaptă a fi valorificate. Cred că cealaltă latură, după părerea mea, este una bizantină. Dar și acolo regăsim, așa, nuanțat, destul de multe elemente care trimit la poporul dacic. Dar pentru că titlul acesta, Poporul Nemuritorilor, mi se pare că este ales de Virgil Gheorghiu tocmai pentru a trimite, într-un fel indirect, prin ricoșeu, la creștinism. Cred că mai mult decât până acum trebuie să ne aplecăm asupra acestei continuități pe care creștinismul a făcut-o în viziunea monoteismului pe care l-au încercat într-un fel daci. Deci, Poporul Nemuritorilor este o carte pentru toată lumea. Este și pentru teologi, este și pentru istorici, este și pentru omul de rând și pentru, mai ales pentru omul care își caută cu disperarea poporul. Îi mulțumim domnului Marius Stan, doctor în litere, care a vorbit așa frumos despre cel mai citit și cel mai tradus scriitor român din toate timpurile, care este Virgil Gheorghiu. La noi s-au făcut vreo 5 teze de doctorat pe tema dată. Nu e târziu, domnule Stan, să mai faceți încă o teză și pe Gheorghiu. Sigur că a fost foarte interesant. Da. Dar e păcat că i-a așa ocultat acest mare scriitor născut la Valea Albă, în județul Neamț, în 1916, pe data de 9 septembrie, și care s-a stins, a plecat la cele veșnice în 1992, n-am mai apucat să dea toate răspunsurile care se cuveneau, pe data de 22 iunie. Sigur, este un fiu de preoți, chiar într-o familie de preoți moși, strămoșii lui de câteva sute de ani, așa cum mărturisește în cărțile care le-a scris, peste 40 de cărți, care face liceul la Chișinău în 1928, liceul militar, până în 1936, trece și pe la Cernăuți în această perioadă, și din 1936 se înscrie la Facultatea de Litere și Filosofie, cum se numea atunci, din București. În 1943, mai pe scurt, îl găsim în diplomație ca atașat cultural al legației române de la Zagreb, după care începe exilul. Sigur, în țară a fost secretar al lui Nicolae Crevedia, a scris la Cuvântul, recomandat de Nae Ionescu, la ziarul România, este reporter de front, ajunge chiar până în Crimea. Primul lui roman din exil a fost Ora 25, tradus, după cum bine știm, în toate limbile lumii. Și ocultat la noi, abia după 1991, a fost, așa, în limba română, cum a scris Părintele Gheorghiu, a apărut pe piața românească de carte. În câteva luni de zile, acest roman a depășit 600.000 de exemplare. Vă dați seama ce însemna pentru anii 50. În 2 ani era tradus deja în toate limbile de circulație internațională.
Deci un mare autor. După acest roman, dacă ar fi să ajungem la istoria cărților lui Virgil Gheorghiu, sigur există chiar și o istorie a literaturii române pe unde scurte a Monica Ilovinescu, cu care părintele Virgil Gheorghiu, pentru că în 1963 a ajuns preot al Bisericii Române din Paris, a avut un conflict, să zic așa, pe baze financiare. Adică Monica Ilovinescu n-a făcut niciun contract pentru ora 25 pe care a transpus-o în franceză și a primit banii de câteva ori, numai că Monica Ilovinescu a dat în judecată, având și microfonul Europei Libere, cerând 25% pentru tot ceea ce apărea din ora 25. Bineînțeles, conflictul a durat, a existat o întreagă afacere Gheorghiu, după cunoscutele modele, afacerea Kravchenko sau eu știu alte afaceri, să spun așa, politice. Gheorghiu fiind atunci scos în fața publicului francez ca legionar, deși n-a fost legionar în țară, a fost străjer. Străjeria era cu totul altceva. Gheorghiu este atacat din toate părțile, Gheorghiu este târât în procese și în această perioadă, după ora 25, în care are chiar un proces cu cunoscutul naist Gheorghe Zanfir, în care cere peste 300.000 de franci francezi, parcă pentru necunoscuții din Heidelberg, în care Zanfir se regăsește cumva, dar părintele Gheorghiu susține, da, Zanfir a plecat de la Paris cu peste 40 de oameni, s-a întors retras de securitatea comunistă. Sigur, acum lucrurile sunt mult mai complicate, conflictul lui cu Paul Gomaș, dar în această perioadă, după ce apare ora 25, după ce apare a doua șansă, un roman extraordinar, profetic, îl aveți aici, tipărit de editura Sofia, după aproape jumătate de secol, și în care întâlnim vremurile de pe urmă. Gheorghiu chiar spune în 1991, când se retipărește romanul, dacă puneți pe două coloane ceea ce scrie presa astăzi și ceea ce am scris în urmă cu o jumătate de secol, veți vedea câtă dreptate am avut. Un roman aproape profetic, în care călugării stau în munți, ortodoxia este pusă la punct, vede și astăzi cu ortodoxia în școală, deci nu ni se pare, armele sunt cu totul altele. În această perioadă apare această carte, în acest perioadă de conflicte, după ora 25, după a doua șansă, după Omul care călătorea singur, carte în care vorbește despre dulcele pământ al lui Sfântului Ludovic. Deci era pământul exilului lui. Ca francezii să înțeleagă cât de drag este pământul lui natal, pământul Basarabiei, unde el studiase, la Chișinău acolo, la școala militară. Apare această carte despre pământul cald al propriei patrii, poporul nemuritorilor, poporul dac. Sigur că astăzi despre daci se vorbește în fel și chip, iar dacii au încăput pe mâinile lui Napoleon Săvescu, lui Gabriel Gheorghe, știm cu toții, sunt o serie de dacologi, de tracologi, Iosif Constantin Drăgan și așa mai departe, care, cum să spun, adică și-ar dori ca dacii să se întindă de aici până în America de Sud sau, eu știu, până în altă parte. Sigur că dacă ar fi să vorbim puțin despre daci, a existat un stat dac întins din Crimea până la Rin, dar era un stat, nu era un popor dac. Poporul dac nu a avut o vată, trebuie să fim realiști, atât de întinsă. Dar poporul dac există cu mult înaintea altor popoare. O să ziceți că am căzut în ceaușism și eu de-a dreptul. În anul 514 înainte de Hristos, deci acum 2500 de ani, avem prima atestare a strămoșilor noștri, a poporului dac. Deci expediția lui Darius, știți bine, cu perși împotriva sciților. Pe când în jurul nostru, noi această dată o trecem cu vederea, sigur, spunem în fel și chip după atâta bagatelizare a chestiunii în cauză. Vedem, trecem puțin granița la vecinii bulgari. După ce ajungi, după 30 de kilometri, vezi scris 1300 Bulgaria. Deci era cu puțin înainte de 89 când au scris acest lucru. Se mândreau cu această dată. Vedem la ruși, creștinarea rușilor, apariția rușilor în istorie. Vedem, fiecare popor își are legendele, cele 7 triburi maghiare, sau, eu știu, numai noi uităm de propriile noastre rădăcini.
Părintele Virgil Gheorghiu ține să ne arate că rădăcinile noastre nu trebuie uitate în niciun caz. Și scrie această carte, care este o cronică a propriului popor, de la 514, când este atestat, până la cucerirea romană. Sigur că putem fi de acord sau nu putem fi de acord, atât era știința istorică, să spun așa, și antropologică, în anilor 50, cu sfârșitul acestei cărți, cu limba latină. Putem spune că, într-adevăr, poate că poporul acesta, dac, poporul trac, care exista cu mult înainte, sigur, sunt date arheologice cu 1200 de ani, chiar sunt subliniate în carte, înainte de Hristos, aflăm despre acest popor. Poate că în Europa erau deja cristalizate acum câteva mii de ani cele trei mari entități, să spun așa, etnice, sau cum să le numesc, să nu intru în știința aceasta pe care nu stăpânesc prea bine a istoriei. Deci popoarele germanice, popoarele slave și așa zisele popoarele latine. Poate că Imperiul Roman n-a făcut decât să unească o serie de popoare, dar ele erau cristalizate mult înainte și limba lor era asemănătoare întrucâtva. Poate că n-am primit de la latin, de la roman, dar nici așa cum se spune astăzi că cei din Roma au plecat și au întemeiat Roma. Sigur că e o exagerare crasă. Vedem bine ce avem la Roma și știm bine că este un oraș întemeiat de roman întâi. Deci nu are nicio legătură cu exagerările acestea și bruma de știință pe care o avem, aproape că o spulberă. Părintele Virgil Gheorghiu pune la punct toate aceste lucruri. Aici întâlnim și pe Dromihete, întâlnim și pe Ovidiu, întâlnim tot ceea ce noi am învățat, dar cu multă căldură, cu multă dragoste de pământul natal, de propriul popor monoteist care ajunge creștin. Sigur că acum că am amintit de Dromihete și tot vorbim de leagănul unor popoare, că sârbii și-au pierdut Kosovo și le plângem de milă și le facem parastase la cazacii care ajung până pe Nistru și care vor să întemeieze Sfânta Rusie în grădinile bunicilor basarabeni sau le plângem lor de milă și capitala noastră a lui Dromihete o putem afla astăzi pierdută. De ea nu plângem. În 1983 a fost înscrisă în patrimoniul UNESCO. Se află la Zveștari, undeva la vreo 50 de kilometri, maxim 40 de kilometri de Dunăre. A tot căutat-o pârvanda din acei ani în care savanții sovietici aveau un cuvânt mai greu de spus decât savanții noștri și care erau închiși în pușcării, așa. Deci la Daozdava, capitala lupilor, Daozdava, un cuvânt traco-frigian. Este ca o piramidă egipteană în care se află mormântul Dromihete, o cetate imensă. Nimeni nu vorbește de ea, Bulgaria a scris-o în patrimoniul UNESCO și spune capitalul Dromihete. Am spus prioate, e un regetrac, l-am descoperit noi. Sunt peste 100 de tumuli acolo, cam între Oltenița și Călăraș, cum privim. V-aș recomanda să mergeți până acolo și să vedeți, parcă vă aflați într-o piramidă egipteană când ajungeți acolo, aer condiționat, tot mormântul Dromihete și așa mai departe. Statuiete, dați măcar o căutare pe internet. Noi am uitat întru totul aceste lucruri. Părintele Virgil Gheorghiu vine să ne aducă aminte, cu căldură, cu dragoste de poporul nostru, într-o perioadă în care noi ar trebui să fim mult mai demni, că aminteam de Sfânta Rusie, aminteam amintesc de lumea rusă. Uitați, o sumă de identități. Apare aculturația, uitați-vă în Basarabia, oamenii nu se mai simt acasă. La ei, acasă. O să urmeze un marș pentru Basarabia. De ce? Datorită acestei aculturații, datorită acestei presiuni rusești continui, în care malurile românismului ale strămoșilor noștri se erodează. Această carte vine să pună punctul pe ei, să ne aducă aminte că trebuie să trăim demn și să nu bagatelizăm istoria poporului nostru, a strămoșilor noștri. Vă mulțumesc! Tot ceea ce s-a spus aici este foarte greu să mai adaug ceva. Vă recomandăm însă cartea. Citind-o veți afla lucruri foarte interesante despre daci, despre strămoșii noștri până la urmă, de la
vestimentație, la obiceiuri și până la credințele lor profunde. Mulțumim foarte mult că ați fost alături de noi în această seară.